Salut și ne bucurăm că ai ales să faci parte din clubul Secret. Acest tutorial te va ajuta să plasezi o comandă pe Statele Unite cu produse pe care încă nu le poți comanda din Europa. Așa că pentru a face asta te loghezi pe secretdirect.com, apeși butonul din stânga sus, apoi rotița de setări, mergi pe site-ul tău, Manage My Website. Aici vor apărea datele tale, printre care și website-ul prin care poți face înscrieri mai departe. Dacă vrei poți să și schimbi acest website și în momentul în care vrei să înscrii membrii le poți trimite direct link-ul tău, dar în acest caz concret vei învăța cum să poți seta adresa ta pe Statele Unite astfel încât să poți comanda produse de acolo. Așa că deschizi o nouă pagină, bifezi link-ul tău, iar la final, în loc de NFR EU, programul european, selectezi US. Mergi mai departe pe Go, mergi pe butonul Shop Now, iar aici îți apar toate produsele disponibile în Statele Unite. Unele dintre ele nu sunt încă în Europa, spre exemplu poți selecta produse pentru bărbați și multe alte produse care nu sunt în Europa, printre care și partea de nutriție. Ai aici toate produsele pe partea de nutriție, Hydrofix, Booster, shake-urile, Curb, aici Digestix, Energy, Green Caps și Greens, produsul Immunix, Recovery pentru sportivi și nu numai, și shake-urile de vanilie. Sau, spre exemplu, poți merge spre final și poți chiar comanda un pachet de sănătate. Programul recomandat este Wellness Pack, în care ai cam toate produsele recomandate de Secret. Prețul normal ar fi undeva la $539. Aici este practic $330. Selectezi butonul Add to Cart, Checkout, iar la adresă, după ce introduci datele, selectezi adresa una din companiile transportatoare cu care noi lucrăm. Așa că te felicităm, suntem bucuroși că poți comanda toate produsele, inclusiv în Europa, și bun venit încă o dată în Clubul Secret.